Hei, bine ați venit la un nou episod. Hei, astăzi vom umbla la coaste. Hei, bine v-am găsit la un nou episod pregătit în izolare. Hai să vedem de ce provizii mai scăpăm azi. Mi-am luat niște rucola și mă gândeam să-l fac pe un pat de aspic de quinoa. Haideți să vă arăt despre ce este vorba. Cam despre asta este vorba. Am găsit niște rucola mai înaltă, cum trebuie. Și haideți să vă arăt cum o pregătesc eu. Primul și în primul rând vreau să văd dacă am exces de grăsime. Chestia asta o să se topească. O să o păstrez deoparte pentru că este bună pentru cârnați. O să iau capetele pentru că nu o să fac nimic cu ele. Să le pun aici deoparte. Dacă e ceva cu care m-am specializat în ultimii ani, au fost coastele de porc. Să vă arăt un secret. Această membrană trebuie scoasă, o să vă arăt imediat cum și de ce trebuie scoasă din două motive. În primul rând, pentru că la cuptor chestia asta nu se topește și în momentul în care am eliminat membrana ne permite să condimentăm și partea asta din spate. Dacă punem condimente direct pe membrană, în momentul în care o să mâncăm, o să rămână tot pe membrană și nu o să ajungă direct la carne. Hai să vă arăt cum scot eu membrana. Pun cuțitul între a doua și a treia coastă și merg cât de adânc pot eu, fără să străpun carnea. Când am ajuns undeva pe la jumate, trag de cuțit în sus puțin, cât să pot să pun degetul. Acum, cu un șervețel de hârtie, punem degetul aici și Doamne ajută să iasă din prima. Dacă iese din prima, e fantastic. Altfel, o să mă chinui puțin. A ieșit aproape din prima. Membrana asta, ziceam, asta e o chestie pe care nu vrei în mâncare. Am mai rămas puțin. Și acum aflați și răspunsul la întrebarea: hei, Ovidiu, de ce ai mereu șervețele pe lângă tine? Păi, 1, pentru că răcesc des și 2, pentru că gătesc multe coaste. Pasul următor este unul foarte important. Vreau să controlez câtă sare voi pune pe coaste. Voi săra coastele pe deasupra. Aveți grijă să nu puneți foarte multă sare. De ce fac asta? Pentru că sarea scoate umiditatea din carne și în momentul în care iese umiditatea pot să pun condimente care se vor lipi de carne propriu-zis și nu vreau să folosesc, de exemplu, ulei sau ce se mai folosește, muștar. Voi folosi chiar sucul din carne. Voi pune puțină sare de mare și o voi lăsa aici 10 minute, după care o să întorc, o să las și pe partea cealaltă 10 minute și vom vedea mai încolo ce facem. Uite, așa arată după 10 minute, ce vă spuneam. Umezeala a ieșit la suprafață, acum e pregătit pentru condimentare. Vom face același lucru și pe partea cealaltă. Felul ăsta controlezi și câtă sare pui și condimentezi și cel mai bine carnea. 10 minute și aia e.
timpul să condimentez carnea. Îmi place să fac chestia asta direct în tavă, să pierd cât mai puțin din condimente. Am aici mixul meu de condimente pentru coaste, în principal sare, piper și vreo 8 condimente în plus. Hei, dacă vrei să știi lista completă de condimente, dă like, subscribe. Dacă ajung la 500 de subscriberi, o să fac reveal la lista condimentelor. Yay! Și voi pune peste coaste mixul meu de coaste. Apăs puțin. Doar și pe partea asta. Vă arăt cum arată de sus. Cam atât. Le acopăr cu încă o folie. Așa o să se topească cât mai mult din grăsime. La cuptor 180 de grade, 2 ore, nici nu mă uit. Pa! Așa arată după 2 ore. Vă învăț un test. Cum îți dai seama dacă sunt făcute sau nu? Imediat. Iei un clește și prinzi coastele până la jumate și le ridici. Este testul de greutate. Dacă coastele încep să se desprindă aici, înseamnă că s-au făcut. Dar nu se desprinde nimic. Înseamnă că le mai trebuie. Din ce văd eu, cred că vreo 45 de minute spre o oră. Din momentul ăsta, verificând din 15 în 15 minute, în ultimele 10 minute le pune și sos. Aia e. Trec o jumătate de oră, mai facem un test. Nu. Trebuie. Asta dăm aici. După 3 ore jumate. Hai să-i facem testul. Asta vreau. Vezi? S-a crăpat aici. Timpul să facem ultimul pas. Pasul meu preferat. Punem sos barbecue. Asta e sos barbecue făcut în casă. Este sos Kansas City Style. Pe bază de roșii, multe zahare. De ce îl pui acum la sfârșit? Pentru că are foarte multe zahare și dacă îl lași 2-3 ore în cuptor, o să se facă cărbune toată crusta asta de deasupra. Acum 10 minute la cuptor pentru sos și aia e. Guys, look at this. Hai să vedem ce am făcut. Timpul când tăiați coastele, țineți-le în picioare ca să vedeți unde sunt oasele. Gata. Cam așa arată. Ce gustare. Sosul ăsta barbecue homemade. Hei, la 500 de subscribers vă dau rețeta la sosul ăsta homemade.
Oh, Doamne! Carnea fragedă, bine făcută. Sosul ăsta ușor picant, se simte din prima. Ușor dulce. Am pus în el sirop de zmeură. Exact asta am vrut să văd. Să nu cadă carnea de pe os. Dacă nu muști, să se desprindă imediat, să se vadă doar osul. Excelent gătit.